Salutare la toată lumea! Revin cu a treia parte și ultima a videocatalogului de plante pentru începători. Mă bucur că am ales să fac acest lucru. Personal am descoperit și redescoperit plante foarte frumoase potrivite pentru diferite stiluri de skate. Plante care se dezvoltă extraordinar, fără prea mari bătăi de cap, cu un ritm de creștere extraordinar dacă adăugăm CO2 sau un ritm lent pentru acvariile fără CO2. Să continuăm aventura. Micranthemum Monte Carlo este o plantă de categorie medie care necesită iluminare moderată sau ridicată și injecție de CO2 pentru a obține cele mai bune rezultate, dar poate supraviețui în condiții de iluminare și nutrienți mai scăzute. Folosirea unui substrat bogat în substanțe nutritive va ajuta la creșterea considerabilă. Este o specie virilă care, în condiții potrivite, poate fi crescută cu ușurință, poate fi atașată de pietre sau lemne. Se întinde cu ușurință și va forma rapid un gazon solid, iar atunci când este atașată de pietre sau lemne, crește și coboară ca o cascadă, dând un efect frumos. Microsorum pteropus windlove este o varietate de Microsorum pteropus numită după fondatorul Tropica Holger Windlove. Vârfurile sale de frunze, fiind ramificate, îl fac una dintre cele mai frumoase plante de acvariu. Soiul Microsorum are o înălțime și lățime de 15-20 de centimetri. O plantă rezistentă și ușoară de întreținut atât pentru începători cât și pentru cei mai experimentați. Cele mai bune rezultate se obțin atașându-l pe o piatră sau un lemn. Nu trebuie plantat în substrat. Această plantă nu este consumată de peștii erbivori. Microsorum pteropus este o ferigă de apă din Asia, înaltă de 15-30 de centimetri. Se atașează pe o rădăcină sau piatră, atașat cu fir de pescuit sau superglue gel. Ușor de propagat prin divizarea rizomului orizontal. O plantă rezistentă care crește în toate condițiile. Petele negre de sub frunze sunt organe de reproducere, nu semn de boală, așa cum cred mulți. Microsorum pteropus trident. Microsorum pteropus sau feriga Java este din Asia. Microsorum pteropus trident este o formă mai mică de Microsorum cu frunze înguste și mai mici, care, ca și alte Microsorum, este o plantă ușoară de crescut și întreținut. Trident este potrivit pentru începători și se potrivește atât acvariilor mai mici, cât și celor mai mari. Numele Trident spune că frunzele plantelor sunt tripartite, în timp ce frunzele pot varia de la întreg la multipartit, potrivit pentru a fi plantat pe pietre sau lemne. Plantele noi și mici sunt adesea create pe vârfurile frunzelor și pot fi trase cu atenție și plantate. Microsorum pteropus narau. Microsorum pteropus este o specie foarte variabilă, iar noi soiuri sunt ușor de crescut. Microsorum pteropus narau are frunze mai înguste care cresc la un unghi mai puțin acut față de tulpină decât Microsorum pteropus normal. Frunzele au o lungime de 10-20 de cm și un rizom de 10-15 cm sau chiar mai mult. Planta se atașează ușor de rădăcini și pietre. O plantă decorativă potrivită pentru acvariile mai mici. Monosolenium tenerum este o plantă atractivă formată din mici lobi care au o înălțime de până la 5 cm.
Seamănă cel mai mult cu ricia, dar rămâne compactă și se formează ca mici perne. Practic, nu are frunze. Este o plantă fragilă, iar bucățile se desprind ușor, așa că cel mai bine este să o așezați în acvariu atașat de pietre, cu fir de pescuit sau printre alte plante cum ar fi Eleocaris. Odată ce Monosolenium s-a stabilit, aceasta este foarte puțin exigentă. Această plantă este cunoscută în mod eronat sub numele de Pelia. Murdania cheisac. Această plantă cu aspect de bambus provine din Asia, unde crește adesea în câmpurile de orez. Dar planta se ramifică de bunăvoie atunci când este tăiată. Vârful tulpinii devine roșiatic atunci când este expus la CO2 și lumină puternică. Datorită creșterii rapide, cei mai lungi lăstari necesită tăiere continuă și unele dintre vârfuri pot fi replantate pentru a menține un grup frumos și variat de plante. Nymphea lotus tiger. O specie frumoasă și foarte variată din Africa de Vest, cu frunze de verde până la roșu maroniu și cu un număr variabil de pete purpurii. Poate crește de la 20 până la 80 de centimetri înălțime. Înainte de a forma frunze plutitoare, Nymphea lotus formează multe frunze subacvatice. Dacă nu doriți frunze plutitoare, puteți tăia tulpinile. Florile frumoase, aromate, pot fi pe deplin apreciate în acvariile deschise. Un substrat nutritiv încurajează creșterea. Această plantă este adesea, dar nu întotdeauna, livrată sub formă de tubercul, bulb, care va încolți în acvariu. La scurtă vreme apar câteva frunzulițe care mai târziu formează o plantă tânără, care la un moment dat se poate desprinde de tubercul. Nymphea lotus este viabilă chiar și atunci când este livrată fără tubercul. În momentul în care planta se va dezvolta complet, va forma ea însă și un tubercul, adesea disponibil într-un soi roșu și verde, recomandată ca plantă solitară pentru acvariile mari. Nymphea lotus gri. Nymphea lotus din Africa tropicală, cu siguranță cel mai popular nufăr din acvaristică. Are o culoare variabilă a frunzelor. Formele mai mult sau mai puțin verzui sunt cunoscute sub numele de green. Cu toate acestea, există și forme de tranziție la lotusul Tiger Red. Frunzele sunt de culoare verde deschis până la ușor roșiatic, cu pete și dungi întunecate. Nymphea lotus green are aceleași cerințe și aplicații ca și Nymphea lotus red. Această plantă este adesea, dar nu întotdeauna, livrată sub formă de bulb care va încolți în acvariu. La scurtă vreme apar câteva frunzulițe care mai târziu formează o plantă tânără, care la un moment dat se poate desprinde de bulb. Nymphea lotus este viabilă chiar și atunci când este livrată fără bulb. În momentul în care planta se va dezvolta complet, va forma ea însăși un bulb. Nymphoides hydrophila Taiwan. Nymphoides hydrophila Taiwan crește în Asia și Africa, iar această variantă a speciei provine din sudul Taiwanului. Planta poate ajunge până la 15-25 cm înălțime și 10-15 cm lățime. Această variantă este caracterizată de multe frunze subacvatice de culoare intensă, verde deschis, transparentă a plantei. Planta este ușor de îngrijit, dar pentru o creștere optimă necesită mulți nutrienți. Pe frunzele bătrâne se vor dezvolta noi lăstari care își vor dezvolta rădăcini. Aceștia pot fi tăiați și plantați în substrat, unde își vor continua creșterea. Pentorum psedoides. Plantă cu o tulpină foarte densă și compactă din America de Nord. Întreținere redusă și înmulțire ușoară. Frunzele de culoare verde deschis, ușor zimțate și dense, combinate cu o mulțime de lăstari laterali și o creștere aproape târâtoare, fac ca această plantă extrem de atractivă. Foarte potrivită pentru zonele din mijloc și din fața acvariului. Planta crește în poziție verticală și este mai puțin compactă în caz de CO2 redus și condiții slabe de lumină. Frunzele sunt dispuse alternativ pe tulpină și au marginile zimțate. Planta este rezistentă la cultivarea în aer liber și se însămânțează cu ușurință. Lăstarii de Pentorum psedoides sunt mai mici, mai compacți și cu frunze mai dense decât lăstarii crescuți în formă emersă. Frunzele submerse sunt de culoare verde deschis și, la fel ca frunzele emerse, au o formă lanceolată și o margine a frunzei zimțate. Rotala rotundifolia. Denumirea latină înseamnă plantă cu frunzele rotunde, dar acest lucru se aplică numai soiului de mlaștină care are frunze circulare. Rotala rotundifolia din Asia de Sud-Est are
între 15 și 30 de cm lungime și 2-3 cm lățime, frunze înguste. Spre deosebire de alte specii de rotala, este mai puțin solicitantă, deși are nevoie de lumină bună pentru a produce frunze roșii. Formează lăstari laterali, devenind compactă și stufoasă. Acest lucru înseamnă de asemenea că lumina ajunge greu la frunzele inferioare, astfel încât planta trebuie tăiată frecvent. Sagittaria subulata. Sagittaria subulata din America de Sud este o plantă de prim plan, fără cerințe multe, ale cărei lăstari scurți formează un grup compact. Așezați plante individuale la 2-4 cm distanță. Această plantă poate provoca probleme deoarece în anumite condiții crește brusc la o înălțime de 50 de cm. Dar dacă este mutată în partea din spate, poate deveni din nou de înălțime mică. În acvariu, uneori trimite o tulpină lungă de flori la suprafață, iar micile flori albe se desfășoară chiar deasupra suprafeței apei. Schizmastoglotis prietoi. Schizmastoglotis prietoi este originară din Filipine și a fost găsită pentru prima dată în insula Cebu. Dezvoltă rizomi subțiri, târători, dar și lăstari, comparabilă cu speciile criptocorine. Frunzele sale mici, eliptice, lucioase, seamănă cu cele ale lui Anubias petit, dar sunt de un verde mai deschis, iar planta crește mai repede decât acest Anubias. Acest mic aroid este perfect potrivit ca plantă de acvariu și merită o distribuție largă în hobby. Schizmastoglotis prietoi poate fi plantată în substrat, totuși există și rapoarte despre utilizarea sa cu succes ca epifit pe pietre. Nu are cerințe speciale și de asemenea prosperă în apă mediu-dură. Cu toate acestea, iluminarea medie și o cantitate bună de nutrienți prin coloana de apă sunt foarte benefice. Creșterea poate fi destul de lentă la început, dar se accelerează după stabilire. Cu timpul, aceasta formează o bază densă. Se propagă ușor prin împărțire și separarea plantelor tinere. Staurogine repens. Staurogine repens este o plantă de un verde proaspăt, compactă și rezistentă pentru primul plan al acvariului și a fost găsită în râul Rio Cristalino din sudul Amazonului. Cea mai apropiată rudă din acvaristică este Hygrophila, dar Staurogine este diferită prin statura sa compactă, joasă și stufoasă, de 5-10 cm, cu frunze mici verzi. Fiecare tulpină are o lățime de 3-4 cm. Când o plantați în acvariu, cei mai lungi lăstari verticale ar trebui să fie tăiați și replantați. Din baza plantei se vor dezvolta noi pui care vor coloniza treptat substratul. La lumină slabă, creșterea va fi mai verticală și se vor forma mult mai mulți lăstari laterali. Taxiphyllum spiky. Spiky este din Asia și crește între 2 și 10 cm înălțime. Este considerat fratele mai mare al Christmas moss, este mai mare și formează mulți lăstari verzi, ramificați. Spiky se descurcă cel mai bine pe suprafețele verticale, unde vor apărea lăstari ramificați. Un efect de covor frumos este posibil dacă plantați smocuri mici în substrat. Crește rapid și prosperă la o intensitate a luminii foarte mică. Taxiphyllum alternans Taiwan. Creșterea mossului mini Taiwan este orizontală, ca o versiune mini a Weeping Moss. Atașarea la lemne sau pietre așezate vertical îl va pune în valoare la maxim și este de asemenea foarte util pentru creșterea unui perete de mușchi sau pentru ascunderea instalațiilor în acvariu. Este un mușchi ușor și decorativ, cu cerințe destul de scăzute, dar o lumină bună și o cantitate de CO2 adăugată vor promova creșterea și ramificarea. Identitatea deplină a acestui frumos mușchi nu este încă stabilită. Taxiphyllum flame. Flame moss și-a luat numele după forma sa de creștere. Lăstarii strânși, verticali și ușor ondulați dau impresia unui foc de tabără verde intens, înalt de 5-15 cm. Forma specială face ca mușchiul flame să fie potrivit pentru suprafețele orizontale. Se va răspândi încet. Atașați mușchiul la pietre sau pachete mici pe lemn pentru a obține un efect minunat. Taxiphyllum barbieri. Taxiphyllum barbieri din Asia de Sud-Est este o plantă rezistentă, care solicită puțină lumină.
Mușchiul devine gros de 30 cm și crește pe orice suprafață, deci este ideal pentru decorarea pietrelor și a lemnelor sau pentru ascunderea instalațiilor din acvariu. Atașați planta cu o bucată de fir de pescuit, fir de bumbac sau superglue gel și va acoperi curând tot decorul. Dacă creșterea sa devine prea luxuriantă, poate fi tăiat și replantat. În acvariile de reproducere, Taxifilmum barbieri este o ascunzătoare minunată pentru pui de pești, dar și a nevertebratelor. Vesicularia montagnei sau Christmas moss, o specie de mușchi din Brazilia, care crește în înălțime de 1-3 cm. Este numit Christmas moss datorită structurii sale ramificate laterale, care o deosebește de Vesicularia dubiana obișnuită și arată ca ramuri de brad. Se atașează ușor de lemne și pietre și pe măsură ce se răspândește, are nevoie de tăieri frecvente pentru a-și păstra forma. Vesicularia feriei sau weeping moss. Vesicularia feriei, weeping, cunoscută în mod obișnuit ca mușchi plângător. Se crede că provine din China. Weeping poate crește în înălțime până la 3 cm, cu lăstari verzi strălucitori în formă de lacrimă. Recomand atașarea lui la baza lemnelor deoarece modelul său de creștere este în jos. Ajută la crearea adâncimii și a contrastului în acvariu. Weeping are cerințe scăzute, creștere rapidă și trebuie tăiat frecvent pentru a menține o formă atractivă. Vesicularia creeping moss. Creeping moss este un mușchi din genul Vesicularia, a cărui specie nu a fost încă identificată. Are un obicei de creștere târătoare. Nu există aproape nicio informație exactă despre acest mușchi de acvariu care să fie atât de ușor de confundat cu alte specii din gen, precum Vesicularia dubiana sau Vesicularia montagnei. Este chiar posibil ca diferiți mușchi să fie vânduți în comerț sub acest nume. Creeping moss, prezentat pe paginile de net, are frunze ovale, largi, cu vârful scurt, destul de asemănătoare cu cele ale lui Vesicularia montagnei, dar frunze mai înguste decât acesta. Vallisneria americana natans. Vallisneria natans din Asia este o plantă rezistentă pentru începători. Are frunze fine, înguste, crește între 50 și 100 de centimetri și are o lățime de 1 cm, deci nu umbrește prea mult alte plante. Ușor de propagat, folosind numeroși săi lăstari. Vallisneria australis curly. După Vallisneria spiralis, Vallisneria australis este cea mai frecvent cultivată plantă din acest gen. Obiceiul de creștere al soiului curly are frunze atractive, bulate și adaugă un efect decorativ oricărui fundal. Acvariile mari sunt absolut esențiale aici, deoarece frunzele pot atinge între 100 și 200 de cm lungime. Înmulțirea are loc prin lăstari, care trebuie îndepărtați în mod regulat pentru a preveni creșterea necontrolată. Această plantă se dezvoltă cel mai bine în apă medie dură până la dură. Vallisneria nana. Vallisneria nana din Australia este o plantă de contrast, solitară, cu frunze verzi închise, rozulate, înguste, mai puțin de 1 cm. Este extrem de potrivită ca plantă de mijloc, dar poate fi folosită și ca plantă de fundal în acvarii mici. Frunzele sunt mult mai înguste decât la alte specii de Vallisneria și nici nu sunt la fel de lungi. Vallisneria nana produce lăstari foarte ușor, astfel încât vegetația compactă se va dezvolta în curând în condiții bune. Vallisneria spiralis tiger. Numele tiger se datorează frunzelor sale dungate de 30-50 de cm lungime și 1-2 cm lățime. Frunzele relativ scurte îl fac potrivit pentru acvarii mici, iar frunzele sunt de asemenea înguste, ceea ce înseamnă că nu umbresc plantele mai mici. Formează lăstar cu ușurință și prin urmare este ușor de propagat. Vallisneria torta. Acest frumos mic tirbușon de Vallisneria este etichetat de mai multe pepiniere de plante ca Vallisneria torta. Este probabil Vallisneria asiatica, dar atâta timp cât identitatea sa este neclară, oferim planta ca Vallisneria torta. Conform descrierilor din pepiniere, este cea mai mică Vallisneria.
atingând o înălțime de doar 20 de centimetri. Frunzele sunt de culoare verde deschis, oarecum transparente și răsucite în spirală. La fel ca majoritatea celorlalte Vallisneria, torta nu are cerințe speciale. Intensitatea luminii moderate este suficientă. Planta se propagă prin lăstari. Dacă se răspândește prea mult, lăstarii pot fi tăiați. Vallisneria torta arată cel mai bine ca grup în mijloc sau în prim plan și poate fi folosită pentru acvarii nano. Frunzele sale spiralate de culoare verde deschis oferă un accent interesant. Vallisneria americana gigantea. Vallisneria gigantea din Asia este o plantă ușoară care crește rapid, potrivită pentru acvarii mari. În majoritatea acvariilor, frunzele cresc atât de mult încât plutesc la suprafață, între 50 și 150 de cm și 2 cm lățime. Deci planta are nevoie de tăiere pentru a fi oprită din creștere, luând prea multă lumină de la plantele care cresc sub ea. Frunzele sunt dure și puternice, deci nu sunt consumate în mod normal de pești erbivori. Vallisneria americana se propagă cu ușurință prin lăstari care sunt prolifici dacă au un substrat nutritiv. Vallisneria spiralis red. Vallisneria spiralis red este o plantă rezistentă potrivită pentru începători. Nu are cerințe speciale și poate crește rapid atunci când condițiile sunt optime. De asemenea, arată cel mai bine și se adaptează cel mai repede comparativ cu celelalte Vallisnerii. Frunzele sunt atractive, verde închis spre roșu, atunci când sunt crescute în condiții optime. Excelentă pentru începători. Speciile de Vallisneria nu tolerează carbonul lichid, de aceea recomand să nu folosiți în niciun caz carbon lichid. Această plantă creează confuzie datorită numelui de Vallisneria spiralis cu frunze spiralate, dar este de fapt opusul și are frunze foarte drepte. Cuvântul spiralis este denumirea științifică care se referă la tulpina cu flori care este răsucită în timp ce crește. Acestea fiind ultimele plante din categoria ușoară destinată în special începătorilor, datorită necesităților lor minime de îngrijire. Dacă ești nou, nu uita să te abonezi și să apeși butonul pentru notificări, pentru a fi înștiințat de apariția unui nou articol. Nu uita să-mi lași un coment cu una dintre plantele tale preferate, iar dacă ți-a plăcut să-mi dai un like. Vă mulțumesc pentru vizionare, ape cât mai limpezi, pe data viitoare!